Este o bucurie să fim împreună și în seara aceasta. Este o bucurie să avem atâta cântec și în această ocazie de evangelizare. Eu astăzi am avut parte numai de cântec și de voie bună, pentru că am participat și la un festival de fanfare național la Cernica, a fost foarte frumos și acum am avut parte de multe, multe cântări frumoase, interpretate foarte, foarte bine și de regulă este cam greu să mai zici ceva după ce se cântă și după ce se face introducerea de Călin. După aia e cam complicat să mai continui, dar o să încerc. Înainte de toate, însă, aș vrea să ne ridicăm și să rugăm pe Dumnezeu să ne călăuzească în seara aceasta în prezentarea cuvântului. Ne ridicăm. Tată iubit, îți mulțumim pentru dragostea ta, îți mulțumim pentru momentele acestea în care tu dorești să ne vorbești. Îți mulțumim pentru bucuria de a gusta din Evanghelie, îți mulțumim pentru Domnul Iisus Hristos. Și îți mulțumim pentru această disponibilitate a ta, prin care tu dorești să te apropii de sufletele noastre și prin care dorești să ne spui în atâtea feluri că ne iubești. Te rog, Doamne, binecuvântează-ne în seara aceasta. Te rog, fii cu noi și dă-ne acele gânduri din Scriptură de care avem nevoie, astfel încât viețile noastre să se schimbe. Binecuvântează-i pe toți cei care ne urmăresc în seara aceasta, pentru că te-am rugat în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Înainte de a începe, aș ruga pe colegi să-mi afișeze și timpul ca să știu cum mă încadrez. Da. Da, dacă nu am fi live, ar fi extraordinar. Însă, dacă trebuie să ne încadrăm în grill, atunci trebuie să ne încadrăm și în timp. Și mai este și o vorbă a unui coleg. Capul nu poate pricepe cât nu poate duce șezutul. Și atunci trebuie să ținem cont și de regula aceasta, foarte bună și foarte sănătoasă și foarte practică. Uneori și Pavel a scăpat-o și cineva a căzut de pe geam, chiar dacă predica foarte frumos și avea o dezbatere teologică acolo. Dacă el a pățit-o, eu cu atât mai mult pot să pățesc, nu? Dar în seara aceasta vrem să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu și să vorbim despre păcătoșii, Iisus și păcătoșii infatuați. Am ales termenul acesta din două motive. Unu, că rimează cu marginalizați și doi, pentru că infatuarea este dincolo de mândrie. Mândria este și ea destul de pregnantă în sufletul nostru și ne face să fim foarte refractari față de cei din jurul nostru, ne dă o imagine augmentată de sine, dar infatuarea trece dincolo. Omul este atât de plin de sine, n-ai ce să-l mai înveți, n-ai ce să-i mai spui, poți să fii chiar Dumnezeu, că nu mai primește nimic de la tine. Și despre acești păcătoși și infatuați vreau să vorbim în seara aceasta, despre această categorie, pentru că și noi s-ar putea să avem anumite sectoare ale vieții noastre unde avem această infatuare prin care credem că le știm pe toate și că suntem extraordinari. Însă Dumnezeu ne spune că ar trebui să ne mai gândim. De ce am vrut să vorbesc despre păcătoși și infatuați? Pentru că ei se află în cel mai mare pericol de a nu fi mântuiți. Cu toate că focusul nostru este asupra celor care curvesc, care beau, care fumează, care se droghează, care fac alte și alte păcate și nu spun că sunt onorabile, însă în momentul în care oamenii fac acele păcate sunt mai conștienți decât păcătoșii infatuați. Ei cred că stau bine cu Dumnezeu, ei cred că nu mai au ce să învețe de la nimeni și în felul ăsta, când cineva are o atitudine de genul acesta, nu mai poți să-i spui sau să-l înveți ceva. Nici chiar Dumnezeu nu mai reușește. Și o să vedem în seara aceasta cât de periculoasă este această mândrie, această infatuare. În Evanghelia după Ioan, la capitolul 8, este prezentată acea scenă în care mândrii aceștia, cărturarii și farisei, au venit la Iisus cu un caz concret.
În timp ce Iisus s-a trezit dis de dimineață, a venit de la rugăciune, s-a dus în templu să predice Evanghelia, ei dis de dimineață, de la ora de rugăciune, sau eu știu, de la școala de sabat, nu era o zi de sabat, dar contextualizez puțin, au avut un pitic pe creier să vină să-i arate Domnului ceva care s-a întâmplat. Domnule, asta este ceva care trebuie să ne preocupe. Lasă predicile astea cu bunătatea. Nu. Noi avem ceva pe care trebuie să rezolvi acum. Și apropo, oamenii ăștia infatuați și mândri spiritual se preocupă cel mai mult de ceilalți. Sunt atât de preocupați de viața lor, iau lupa și intră în patul lor, în farfuriile lor, în cearșafurile lor, în îmbrăcămintea lor, în garderoba lor, peste tot. Sunt preocupați să vadă ce fac alții. Pentru că ei consideră că stau atât de bine cu Dumnezeu și sunt atât de neprihăniți încât alții sunt problema. Ei n-au nimic de rezolvat. Și în acea dimineață, spune cuvântul, dis de dimineață, au venit cărturarii și fariseii și au dus o femeie prinsă în preacurvie. Au pus-o în mijlocul norodului și au zis lui Iisus: învățătorule, femeia aceasta a fost prinsă chiar când săvârșea preacurvia. Dacă era dis de dimineață, vă dați seama ce treabă au avut ăștia noaptea? Uneori ne scapă detaliile, știți? Un cuvânt așa ne poate face să găsim o idee extraordinară. Ce-au păzit ăștia toată noaptea? Să vadă pe la geamuri, pe la perdele. Erau unii, și mai sunt și astăzi, care n-au altceva de făcut numai să-i urmărească pe alții. Ce predică? Ce mai face? Unde se duce? Cu cine? Ce treabă ai tu cu viața omului? Însă oamenii care n-au nimic în suflet, oamenii mici, vor să-și clădească măreția pe slăbiciunile altora. Și asta s-a întâmplat și cu ei. Dis de dimineață, tronc, uite cazul aici, Doamne, rezolvă problema. Și oamenii ăștia știu să se ascundă atât de bine în spatele adevărului ca să nu-i poți lovi. Că dacă zici, bă, lasă-o încolo, că nu-i nicio treabă interesantă, nu contează. Acum nu iubești adevărul? Nu iubești dreptatea? Principiile lui Dumnezeu, ia uite, și vine cu cearșaful de citate, din scriptură, de pe nu știu unde, și începe să se arate că asta e dreptate, asta e adevărul. Îmi place foarte mult atitudinea Mântuitorului. De 3 ori a scris Dumnezeu în istoria Scripturii, cu degetul Lui. Știți când? Vă mai aduceți aminte? La Sinai, când a scris legea. A doua oară i-a mai scris unui infatuat, odată pe un perete care era plin de sine și ăla crăpat de mândrie, dar era un nei ca nimeni ăla, nici militar nu era bun, nici războinic, nici intelectual, moștenise totul pe tavă și n-avea altă grijă decât să mănânce și să prăpădească. Da? Dar euul, mândria lui era atât de mare încât pur și simplu l-au dus la pierzare și pe el și imperiul. Și în momentul ăla Dumnezeu a scris: mene, mene, tekelu farsin, măra numărat, cântărit, împărțit, mezilor și perșilor. Și acum Iisus Hristos mai scrie o dată pe pământ. Mai scrie o dată pe pământ. Și tace. Și ăștia tot dădeau ghes. Da zine. Și începe să scrie. Cutare. Mândrie. Cutare. Hoț. Cutare, mincinos, cutare, curvar. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că în momentul în care au văzut ce scrie Iisus acolo, au început să se retragă de la cei mai bătrâni până la cei mai tineri. De la capii răutăților până la proștii executanți. Cam așa se întâmplă, că ăștia mai bătrâni, așa mai perverși, mă refer la cei perverși, da? Îi împing pe aia tineri în față, hai du-te, du-te, zi-te-o, du-te, zi-te-o, hai, scoate jar cu mâna ta. Și atunci, dacă nu mai au spatele, ăștia se retrag, că nu știu ce să mai facă, n-au strategia, ăștia o au. Și Iisus a știut exact unde să lovească și a zis, uite, fii atent, ăștia sunteți voi. Și ei s-au dus 1, 2, 3, nu știu câți erau, dar erau câțiva. Până când a rămas singur Iisus și femeia. Îmi place foarte mult
că Iisus nu face un comitet ca să-i lămurească pe încăpățânați și pe cei mândri cum stă problema. Știți, oamenilor acestora le place să dezbată, să pună mizeria pe masă și să o mănânce cu furculița. Și să rumege, să rumege și să miroase, să vadă, tai și asta și cealaltă. Ia uite și dincolo și aia. Nu, Iisus nu face așa ceva. Și ia plecați voi de aici, toți. N-am nevoie să vă dau nicio explicație, niciunuia dintre voi. Pentru că problema fiecărui suflet, nu trebuie să o știți voi, este personală. Și a dat frumos la o parte. Și a zis, unde-s toți ăștia? Și întreabă Iisus după ce a rămas singur cu femeia care stătea în mijloc. Și când n-a mai văzut pe nimeni decât pe femeie, a zis, femeie, unde sunt părâșii tăi? Nimeni nu te-a osândit? Nu mai e nimeni atât de sfânt încât să arunce cu piatra în tine? Și femeia, speriată, ridică așa capul, aștepta să vină o piatră dintr-o parte, din alta. Nimeni, Doamne, nu mai nimeni, ne-au plecat toți. Nici eu nu te osândesc, ar fi putut măcar atunci, când era singur cu ea, să-i fi spus, păi, acum că toți s-au dus, știi ce nenorocit ești? Dar n-a făcut așa. Știți de ce? Pentru că această categorie de păcătoși n-are nevoie să mai fie, cum zice Ardeleanu, pisată cu maiul. Ca să știe ce au făcut, pentru că oamenii știu ce au făcut. Marea problemă o au cei care cred că stau bine în relația cu Dumnezeu și care nu mai au nimic de îndreptat. Și așa spune aici femeia, nimeni, Doamne, i-a răspuns ea. Și Iisus i-a zis, nici eu nu te osândesc, du-te, dar să nu mai păcătuiești. E pentru binele tău, pentru sufletul tău. Îți redau demnitatea, du-te. Au plecat, dar după aia iar au venit, pentru că ăștia nu s-a stâmpără. Mizeriile sunt specialitatea lor. Când eram student la Cernica în anul întâi, mi-aduc aminte că, poate ți-a adus și tu aminte, Ciprian, că eram la festivitatea bobocilor și a venit Florina Mariei și ne-a zis câteva sfaturi pentru noi cei care eram în anul întâi. Și mi-aduc și acum aminte foarte bine că în momentul când ne spunea câteva lucruri, a zis așa, băieți, aici puteți să vedeți de toate, și bune și rele. Așa cum există o diferență între muște și albine, așa este diferență și aici. Și veți găsi și de una și de alta în funcție de ce sunteți. Și nu vă mai zic mai departe. Da? Și a râs noi atunci. Dar au trecut ani și ne-am dat seama că puteai să găsești și. În funcție de ceea ce ești, dacă n-ai caracter, dacă ești mic în sufletul tău, ce cauți? Mizeriile, lucrurile de nimic. Și sunt o adevărată obsesie, așa cum erau și pentru păcătoșii aceștia infatuați. După ce s-a liniștit puțin apa, au venit înapoi. Stai mă că noi mai avem niște chestii teologice de lămurit cu Galileanul ăsta. Prea crede el că scapă așa. Ia hai să vedem ce mai zice, că poate prindem ceva de acolo. Și a început Iisus să spună despre sine. Iisus le-a vorbit din nou și a zis, eu sunt lumina lumii. Cine mă urmează pe mine nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. La auzul acestor vorbe, fariseii au zis, tu mărturisești despre tine însuți, deci mărturia ta nu este adevărată. Drept răspuns, Iisus le-a zis, chiar dacă eu mărturisesc despre mine însumi, totuși mărturia mea este adevărată, căci eu știu de unde am venit și unde mă duc, dar voi nu știți nici de unde vin, nici unde mă duc. Voi judecați după înfățișare. Eu nu judec pe nimeni. Deși aș avea dreptul ăsta, pentru că sunt Dumnezeu. Sunt Mesia, știu sufletele voastre, știu și ce gândiți. Uneori e ușor chiar să intui de pe fețele oamenilor ce le trece prin minte. Dar s-ar putea să te înșeli. S-ar putea să te înșeli pentru că omul râde, că se gândește, eu știu, la meciul de fotbal sau la ceva film sau la un eveniment fericit din viața lui și nici nu-i trece prin minte de ceea ce te gândești tu despre el
Sau poate că este supărat și tu zici în sinea ta, vai, ce posac de om, sigur are ceva cu mine. Pentru că uite cum mi-a dat mâna, cum m-a privit. Dar poate că omul are un necaz. Poate că a avut o săptămână infernală. Și poate că este mai sensibil în momentul ăla și orice îi spune să-i nervează. N-ați avut zile din astea? Cine n-a avut? Toți am avut. Judecăm după înfățișare, după aparențe. Dar Hristos zice, eu nu judec pe nimeni. Chiar în discuția lui cu Nicodim, Nicodim era într-adevăr un cărturar, dar un cărturar cu inima sinceră. Nu era mândru. Avea și el orgoliul lui, că fiecare îl avem, însă nu era în categoria aceea de oameni pe care nu-i mai poți învăța. Și în momentul când Iisus a stat de vorbă cu el și a dat seama că nu știe anumite lucruri, și Iisus i-a spus lui Nicodim atunci, Fiul omului n-a venit ca să judece lumea, ci a venit ca lumea să fie mântuită prin el. Și cred că asta este rolul bisericii. Să propovădească mântuirea, să propovădească acea bunătate a lui Dumnezeu. Și după aceste cuvinte, Iisus spune că învăța pe norod în templu, în locul unde era visteria și nimeni n-a pus mâna pe el pentru că încă nu-i sosise ceasul. Tot am stat să mă gândesc de ce predica Iisus unde era visteria. Nimic nou sub soare. Știți de ce? Pentru că oamenii au politizat atât de tare, chiar și credința, încât doar când ajungi în sfera banilor le mai atrage atenția. În rest, poți să tune și să fulgere, că nu-i mai interesează nimic. Dar când se ajunge la bani, opa, stai un pic. Cum era? Da? Așa? Și Iisus a stat acolo lângă visterie să le spună aceste lucruri. Și versetele 23 până la 26 face un apel la inima lor și chiar îi dojenește destul de tare. Voi sunteți de jos, le-a zis el, eu sunt de sus, voi sunteți din lumea aceasta, eu nu sunt din lumea aceasta. De aceea v-am spus că veți muri în păcatele voastre, căci dacă nu credeți că eu sunt, veți muri în păcatele voastre. Cine ești tu? I-au răspuns ei. Iisus le-a răspuns. Ceea ce de la început vă spun că sunt. Am multe de zis despre voi și deosândit în voi. Am multe de zis despre voi și deosândit în voi. Însă știți ce se întâmplă? În momentul în care omul și-a închis urechile și inima să mai audă ceva, poți să-i spui absolut orice, că nu te mai ascultă. Sunt N exemple în Sfânta Scriptură care ne arată că omul când se împietrește față de Dumnezeu, orice apel este inutil. Și de asta atrag atenția asupra păcătoșilor infatuați, că ei îl învață și pe Dumnezeu. Ei îi dau lecții și lui Dumnezeu, îi dau sfaturi, îi spun cum să facă lucrurile și se încăpățânează chiar față de Dumnezeu. Vă aduceți aminte? Și Iuda, în momentul în care s-a spart vasul acela cu mir. Bă, dar nu putea să vândă mă ăsta la piață și să dăm banii săracilor. Apropo, ăștia care sunt foarte preocupați de săraci, să știți că ori sunt foarte buni la suflet, ori sunt cei mai mari napani. Păi, de mine, nu mai vezi, săraci. Și Iuda era numai cu săraci, toată ziua cu săraci, cu asistența socială. De ce? Pentru că de acolo ciupea cel mai bine. Nu bate așa de tare loc, bă, ăsta se ocupă de săraci. Și cunosc și cazuri de genul ăsta. Oameni care se ocupă numai de săraci. Cazuri din alea de îți cad urechile când auzi. Oameni foarte nenorociți, foarte necăjiți, să pliază pe nevoile lor și profită la maxim. Și dacă te atingi de ei, ia săracul în brațe și fă ce vrei cu el. Uite, vreau să am grijă de el și uite, tu nu mă las să fac lucrarea lui Dumnezeu. Imediat strigă. Așa de bine să pliază. Foarte, foarte perfidă firea asta a noastră păcătoasă. Și așa este și cu oamenii aceștia. Oricât de mult ai încerca să o scoți la capăt cu ei, nu reușești. Și apoi Iisus le-a vorbit despre slobozenie, despre libertate.
Iisus a zis iudeilor care crezuseră în el, versetul 31, dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei și veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi, liberi. Și aș extinde puțin sensul cuvântului adevăr, dincolo de doctrină, care este bună, este ok, spre realitate. Spunea John Maxwell că nu poți să progresezi niciodată dacă nu definești corect realitatea în care te afli. În momentul când ai definit corect realitatea, știi, de aici plec, ăsta sunt, asta este capacitatea mea, astea sunt defectele mele, astea sunt calitățile mele, de aici în sus pornesc. Însă în momentul în care tu tot te minți, tu nu mai reușești să vezi de unde să pleci. Și asta spune Iisus, în momentul în care ai definit realitatea, deja ești liber. Pentru că ai un punct de plecare. Unul dintre mari fizicieni greci, Arhimede sau care zicea, dați-mi un punct și mut lumea, nu? De ce? Pentru că realitatea te ajută să pornești mai departe, să fii liber. Și Iisus a zis, veți cunoaște adevărul și adevărul vă face slobozi. Și bineînțeles că în momentul când le-a pus oglinda în față, au început cu sloganele triumfaliste. Noi suntem sămânța lui Avram! Și începe cu pedigriul fiecare dintre ei. Eu salut cu tare, eu salut cu tare, eu salut cu tare. Mă duc aminte, odată am fost la o mormântare. Eram cu girantul meu în perioada de început a pastorației și a venit familia neapărat, familia adventistă, cu un pomelnic din ăla mare și cu toate neamurile să le înșirăm acolo și... Dar foarte, foarte arțăgoși așa la noi, să facem cum zic ei. Am uitat la colegul meu și zic, ce facem? Și fii atent, hai că îi lovim unde-i doare mai tare, să le dăm o lecție. Ok, citiți-l voi și îngropați-l voi, noi am plecat. Vă lăsăm aici cu mortul, îl îngropați, faceți voi ce vreți. La care s-au blocat? Păi cum? Ce-i cu înșiruirea asta de neamuri? Cui folosește treaba asta? Noi am venit să mângâiem familia, să roștim un cuvânt de speranță, de încurajare, să facem înmormântarea. Nu e cazul să înșirăm neamuri acum. Era o listă de zeci de nume. Și așa le place unora să dea grozavi cu numele. Cine au fost înaintași? Și bun, bun, poate că au fost cine au fost, dar tu cine ești? Asta este întrebarea. Vă aduceți aminte și de fiii lui Sceva, care au început, noi avem tăticul, e bazat, e... Și vă spunem în numele lui Iisus, pe care predică Pavel, și diavolul zice, pe Pavel, știu pe Iisus, și dar voi cine sunteți? Neamuri, înșirăm neamuri, că eu salut cu tare. Bun, dar tu cine ești? Credința ta cât valorează? Viața ta cât valorează? Tu cât valorezi? Este așa comod să te culci pe urechea moartă și să zici, uite ce grozav sunt eu, că sunt fiul lui Avram. Și Iisus îi aduce cu picioarele pe pământ. Ei, și? Și merge și mai departe. Niște cuvinte foarte dureroase. Spune versetul 39, ultima parte, dacă ați fi copii ai lui Avram, ați face faptele lui Avram. Și bineînțeles că ei măresc miza. Stai, cred că n-ai înțeles, Doamne. Galilene, stai că avem noi asul din mânecă. Deci tu zici că noi nu suntem fiii lui Avram, da? Și apropo, să știți, să nu vă puneți, zicea cineva, să nu te pui niciodată cu prostul care mintea odihnită și să nu te bagi la ceartă cu cineva care are obiceiul ăsta, că e ca și când te-ai agăța într-un hățiș de spin. Cu cât te agiți mai tare, cu atâta te agăți mai tare. Nu știu dacă v-ați agățat vreodată într-un rug de mur. E de ajuns să te prindă un țepuș din ăla. Dacă nu ești atent să-l scoți foarte finuț afară și să depărtezi rugul de tine, când te-ai agățat, dacă ai tras mai tare, vin alți 10 și mai prins și mâneca și gata, te-ai prins acolo și poate numai cu foarfeca de tăiat via mai ești de acolo. Cam așa este și cu oamenii ăștia. Și în momentul în care Iisus le-a spus că practic ei nu sunt fii ai lui Avram, au zis, Doamne, stai că avem noi asul mânecă. În momentul în care au auzit asta, în versetul 41 au zis, noi nu suntem copii născuți din curvie, avem un singur tată pe Dumnezeu, cu alte cuvinte, nașterea ta e cam dubioasă.
Nu știm cine este tatăl tău. Insinuau că Iisus ar fi fost născut din curvie. Vă dați seama câtă obrăznicie poate să aibă oamenii ăștia. N-au niciun fel de scrupule. N-o scos niciodată la capăt cu ei. Și ca lecție, nu încercați să o scoateți nici dumneavoastră dacă n-a reușit nici Hristos. Pavel zice, depărtează-te de oamenii aceștia. Pentru că sunt împietriți în inima lor. Și bineînțeles că în versetul 44, Domnul Hristos le spune niște cuvinte foarte grele, dar foarte adevărate. Poate că noi ne gândim că oamenii cei mai răi și cei mai periculoși sunt căuzașii, hoții, pungașii, tâlharii. Ăia sunt fiii diavolului, zicem noi. Însă în seara aceasta aș vrea să vedem că fiii diavolului poate să fie foarte eleganți. Poate să aibă pretenția că sunt oameni spirituali, care îl caută pe Dumnezeu, care iubesc adevărul. Și spune Domnul Hristos în versetul 44, voi aveți de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu este în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Opa! Foarte interesant. Noi ne focalizăm pe alte categorii de oameni. O, eu să fie diavolului, păi trebuie să curățim biserica, lumea, societatea. Și Hristos, stați un pic că n-ați înțeles tot tablou. Nu-l vedeți pe tot. Uite, aici, în partea asta la altă. Oamenii care se împotrivesc lui Dumnezeu și care cred că stau foarte bine cu Dumnezeu sunt în cel mai mare pericol. Și o spune Hristos, sunt chiar fii ai diavolului. Nu știu dacă v-ați gândit vreodată că poți fi un fiu al diavolului preocupându-te de lucruri neprihănite. Însă, Scriptura ne spune lucrul acesta. De ce am ales să pun din unghiul acesta de vedere mesajul în seara aceasta? Pentru că s-ar putea, în nebunia noastră egoistă, pe care o avem fiecare dintre noi, avem momentele noastre ca Nebucadnețar în care ne crește nivelul eu-ului foarte tare, să credem că suntem grozavi. Și s-ar putea ca starea aia să persiste mai mult timp, luni, poate ani. Și Dumnezeu zice, revinu-ți, pentru că ești într-un mare pericol. Credeți că a reușit ceva cu ei? N-a reușit. Și bineînțeles, când n-au mai putut, cel mai puternic argument al oamenilor care nu mai au logică, știți care este? Forța. Pietru a etat. Nu mai avem argumente, pietre și la moarte. Spunea fratele Vladimir Pustan într-o predică că mediocrii nu înțeleg multe. Și tot ce nu înțeleg, resping. Și mai spunea ceva, că mediocrii sunt aproape totdeauna în frunte, acolo unde deștepții nu vor și unde proștii nu pot să ajungă. Tăioase cuvinte, în dulcele sărut al singurătății, este o carte de eseuri pe care a scris-o, am citit-o mai demult, încă de când eram la Beiuș. Și asta și m-am gândit. Mă, da, parcă realitatea este tot cam asta, nu? Nu înțeleg oamenii, dar se dau mari sfătoși, mari inteligenți. Și pe lângă că nu înțeleg, vor să-i readucă la tăcere pe toți cei care se ridică deasupra lor. Este trist acest tablou, dar vestea bună este că fiecare dintre noi putem să alegem să nu fim așa. Să nu încercăm să-i demonstrăm lui Dumnezeu nimic. N-avem nevoie să-i demonstrăm lui Dumnezeu că suntem buni, că știe cum suntem. N-avem nevoie să venim să facem paradă în fața Lui, să spunem, Doamne, uite, ca fariseu, eu postez de atâtea ori pe săptămână, dau zecime din chimen, din mărar, însuțesc fața ca să vadă lumea că eu postez. Nu, n-avem nevoie de așa ceva. Iisus Hristos spune, am nevoie de inima ta. N-am nevoie de performanțele tale.
chiar îmi aduc aminte că Pavel, atunci când vorbea cu galatenii, n-a fost atât de deranjat, a fost deranjat de faptul că exista curvarul ăla în Corint, da? Și erau probleme între galateni, dispute teologice și așa mai departe. Cel mai tare a fost deranjat de faptul că l-a uitat pe Hristos. Asta l-a deranjat cel mai tare. Și observați că și noi cădem în aceeași capcană. Ne deranjează cel mai mult ce fac oamenii, dar nu ne deranjează că noi ne-am depărtat de Hristos. Și dacă cineva face niște fapte reprobabile, suntem foarte interesați să-l punem la punct. Dar dacă cineva s-a depărtat de Hristos și bâzeie toată biserica și face răzmeriță, nu-i deranja nimeni. Păi zice, cu acte în regulă, ce să-i facem? Însă, spune Dumnezeu că oamenii aceștia n-au nicio șansă. Nu pentru că n-ar vrea Dumnezeu, ci pentru că nu mai vor ei. Marii oameni, atât ai lui Dumnezeu, cât și ai lumii, au fost modești, dar o modestie constructivă, creativă, care înalță. Uitați-vă la Elie, uitați-vă la Elisei, uitați-vă la toți mari oameni ai lui Dumnezeu. Când se uitau la Dumnezeu, își vedeau micimea lor. Mi-aduc aminte de Francisco Goya. Era pe patul de moarte. Și în momentul în care a venit cineva să vorbească cu el, l-a întrebat, ce faci, maestre? Încă mai învăț. Leonardo da Vinci, ultimele sale cuvinte, marele Leonardo da Vinci, în momentul în care era alături de cineva, a spus, l-am ofensat pe Dumnezeu cu viața și opera mea. Wow! Da Vinci să spună asta? L-am ofensat pe Dumnezeu cu viața și opera mea. Oare ce ar trebui să spunem noi? Vedeți, asta înseamnă să-ți vezi adevărata valoare, să fii modest și să crești cu adevărat. În momentul în care te apropii de Dumnezeu, te vezi mic, dar devii mare. Nu rămâi tot mic. În momentul când te depărtezi de Dumnezeu, crezi că ești mare, dar de fapt ești un nimic. Iisus îi iubește pe toți. Însă nu toți au aceeași atitudine față de El. Și cred că lucrul ăsta va face diferența în cele din urmă. Nu cantitatea de păcate pe care am făcut-o, nu gravitatea lor, ci atitudinea pe care am avut-o față de Iisus Hristos. Și vă aduceți aminte, în cartea Apocalipsei se vorbește despre cei care și-au albit hainele în sângele mielului. Este vorba de atitudine față de mielul lui Dumnezeu, față de Iisus Hristos. Întrebarea mea în seara aceasta, pentru mine și pentru tine, este cum mă raportez eu la Iisus? Ca un sfătos? Ca un atot știutor? Ca un om care nu mai are nevoie să crească? Haideți să lăsăm la o parte morala asta ieftină și listele cu păcate. Haideți să lăsăm la o parte judecățile și răutățile astea ieftine. Pentru că nu-i demonstrăm lui Dumnezeu absolut nimic cu El. Să ne apropiem de Iisus, să primim jertfa Lui și să înțelegem că atunci când ne apropiem de Dumnezeu, găsim viață, găsim mântuire, găsim iubire, găsim veșnicia. Dumnezeu să ne ajute ca în umblarea noastră cu El să nu fim infatuați. Să venim așa cum a venit Maria, cum au venit marii păcătoși la El. Să spunem, Doamne, ăsta sunt. Și în momentul 2, Dumnezeu te înalță și începi să fii cu adevărat cineva. Amin.